Bună ziua, bine ați venit la un nou episod al podcastului Ce mai zici? Eu sunt Maria Chehaian. Și eu sunt Adrian David. Iar astăzi o avem alături de noi pe doamna dr. Beatrice Mahler. Bună ziua, bine ați venit. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că sunt astăzi cu voi. Ne bucurăm și noi. Bine. Pentru început, cum arată o zi din viața dumneavoastră, atât pe plan profesional cât și personal? Depinde de zi. În cursul săptămânii, când sunt cu activitățile de spital ocupată în cea mai mare parte a zilei, dimineața mea începe la ora 5. Pentru că eu cred că o viață ordonată este cheia unei educații corecte pe care trebuie să o am față de mine și nu pot să cer celor din jurul meu să fie ordonați și organizați dacă eu cu mine nu sunt organizată. Și atunci ora 5 este ora la care conform biologiei pe care noi o avem este ora potrivită să ne trezim, după care urmează o perioadă de maxim o oră, 45 de minute de regulă, în care fac gimnastică acasă. Și de regulă înainte de 7 merg către spital, pentru că e perioada în care este cel mai ușor să conduci prin București. Toată ziua înseamnă activitate care se suprapune. O parte este management, de regulă dimineața de vreme încep cu managementul ca să văd care sunt problemele, dacă a apărut ceva nou, dacă a fost ceva peste noapte în spital, după care mă duc la pacienți, până în jurul prânzului pacienți, activitate didactică, pentru că predau și la facultatea de medicină și în anumite momente avem și curs, ore și se suprapun de regulă aceste activități, pentru că dacă ești în spital și predai la medicină, practic studenții vin și rolul meu este să integrez studentul la medicină în activitatea din spital, sigur, explicând tot timpul ce facem, ce pacient avem, ce patologie avem, dar rolul nostru a celor din spital, pentru că studenții ajung în anul 4 în spitale, este deja să înțeleagă dacă ceea ce au ales este cu adevărat ceea ce își doresc să facă sau să vadă din multitudinea de posibilități pe care le au la dispoziție la momentul în care ajung în fața examenului de rezidențiat, dacă rămân într-o specialitate clinică sau aleg una paraclinică sau aleg una care înseamnă management și epidemiologie, pentru că sunt mai multe variante. În a doua parte a zilei este doar activitate de management și de foarte multe ori ea se întinde până dincolo de ora 16, iar acasă, dacă am timp, mă relaxez foarte mult dacă citesc o carte. Și, sigur, activități, îmi plac plimbările. Plimbarea în aer liber, plimbarea în natură. Mi se pare, pentru mine cel puțin, că mă ajută foarte mult. Da, te relaxează. Și mie mi s-a întâmplat în perioade de teste sau examene. Și că tot a spus că face gimnastică, considerați că sportul trebuie să se regăsească în viața fiecarei persoane ca pentru o viață sănătoasă? Da, eu cred că este esențial. Avem nevoie. Dacă în adolescență nu simți foarte mult acest lucru pentru că fizicul te ajută, pentru că organismul este tânăr și pentru că poate să compenseze anumite lipsuri pe care dintr-un algoritm de viață nu le iei în calcul, cu timpul îmbătrânești mult mai repede dacă nu faci sport. Ori acest lucru atrage patologie cronică, dureri articulare, o inelasticitate a minții, pentru că cititul faci pentru ca mintea ta și creierul tău să rămână tânăr și să fie adaptat la viața la care trăim, iar mișcarea pentru ca organismul tău să fie adaptat la efortul pe care trebuie să-l faci în fiecare zi. Ajungem să avem în spital persoane de 50 de ani, 51 pic de ani, care, sigur, la 18 ani ți se par mai puțin tinere, dar chiar încă sunt tinere, au mult de trăit dacă luăm că speranța de viață este undeva la 74 de ani pentru România ca medie, adică mai au încă 20 de ani de trăit, ori dacă 20 de ani te gândești că vei trăi într-o
suferință, cu o durere permanentă, cu o lipsă a capacității funcționale, cu o calitate a vieții slabă, lucrurile astea nu pot să te ajute pe termen lung. Și cum s-a schimbat viața dumneavoastră în pandemie? Că știu că ați fost foarte prezentă în acel timp. Păi pandemia a însemnat o schimbare a priorităților. Viața personală a trecut pe un loc secund și a însemnat o activitate care, pe lângă management, a însemnat o informare extrem de continuă și zilnică legat de ce apărea nou pe plan medical, pentru că am luat decizii în funcție de informațiile pe care le aveam și lucrurile astea au fost destul de dificile. A însemnat o schimbare de legislație care era permanentă, cam de la o săptămână la alta se schimba ceva și trebuia să vezi ce se întâmplă și cum organizezi activitatea în spital astfel încât să fii în concordanță cu legislația. Legislația era adaptată în funcție de ceea ce știam despre ce se întâmplă în pandemie și sigur, efortul a fost nu doar de management, ci a fost un efort de gestionare a emoțiilor. Cred că cea mai mare problemă pe care am avut-o cu toți în pandemie a fost emoția pe care nu știam foarte bine cum să o gestionăm. Emoția personalului, care trebuia să lucreze în condiții complet diferite, un efort extrem de mare, cu emoția pacientului care ajungea într-o situație și mai ales într-o anumită perioadă când a fost valul Delta, a fost foarte dificil pentru că erau foarte mulți pacienți și a fost o rată de deces mare care a adus un impact emoțional extrem de major. Pacienții veneau soț-soție, soțul evolua mai grav decât soția, dar în final soția ajungea să decedeze pentru că avea boli asociate care nu-i permiteau să treacă prin boală. Ori acest impact emoțional pe membrii familiei, pe incapacitatea de a înțelege toate mecanismele, mai ales la început, pentru că existau complicații și abia acum înțelegem o parte din ele și nici acum tot, ne-au făcut ca impactul pe care l-a avut toată această perioadă asupra populației să fie foarte mare și repercursiunile se simtă o lungă perioadă de timp și se vor simți în continuare, din păcate. Dar, da, pandemia a fost o perioadă dificilă pentru toți, cred că nu doar pentru noi, ci din spitale, cred că toată lumea a resimțit-o într-un mod sau altul, accesul la învățământ a fost diferit. Voi cum ați resimțit pandemia? Păi, noi am stat în online și am făcut ore, a fost destul de greu să ne adaptăm, dar într-un fel a fost și confortul de acasă. Dar în plan secund a fost destul de greu că nu prea puteai să ieși din casă, să comunici, să socializezi. Era mai greu. Adică în pauze intram în alt meeting ca să stăm noi între noi. Nu știu. Da. Da. Și totuși interacțiunea în online e diferită față de interacțiunea... Da. Pentru că dincolo de asta suntem emoții, pentru că de aici am plecat. Emoția este foarte importantă și altfel transmitem emoția în online și altfel transmitem emoția atunci când suntem împreună și stăm la aceeași masă. De asta și eu am venit aici, în studio, și nu am făcut un interviu online, care se poate face, dar cu siguranță nu are aceeași calitate. Da, chiar este diferit. Știm că spitalul dumneavoastră a fost, practic, unul dintre cele din linia întâi în pandemie, deci, practic, a fost destul de greu. Adică ați gestionat situația destul de greu în pandemie, adică criza medicală. Eu aș, dacă nu te super, mi-aș permite să corectez, nu e spitalul meu. Mă rog, unde... Este Institutul Marius Nasta. Da, este spitalul unde lucrez și sunt angajat. Da, pentru o scurtă perioadă de timp sunt manager, știți, posturile de conducere sunt vremelnice. Da. Și da, e greu, dar atunci când ți-asumi să faci ceva și știi că ți-ai asumat, ai posibilitatea să alegi, rămâi să continui, să faci sau te dai un pas în spate dacă lucrurile simți că nu poți să le gestionezi și faci loc celor care pot. Sau mai există o altă variantă care cred eu că e funcțională, aduci plus valoare echipei. Pentru că atunci când nu ești singur și când te duci și faci lucruri împreună cu o echipă, șansele să reușești sunt mult mai mari. Și cred că asta este direcția în care trebuie să ne îndreptăm noi acum în medicină. Pentru că
încă cel puțin în societatea românească, pune în valoare foarte mult pe medic, pe valoarea pe care are medicul care este în fața ta, ceea ce nu este greșit decât până la un, decât de la un anumit nivel încolo. Medicina în ziua de azi nu înseamnă doar medicul din fața pacientului, înseamnă o echipă, pentru că diagnosticul se face și în laborator și nu într-un singur laborator, poate ai 3-4 medici de laborator pe linii diferite care te ajută să pui diagnosticul. Medicina se face împreună cu alți colegi din specialități diferite, pentru că bolile se tratează diferit și efectele secundare sau complicațiile pe care le are o boală sunt diferite. Și atunci eu cred că trebuie să ne obișnuim să nu mai vorbim despre oameni, ci să vorbim despre echipe. Sigur, cine se seamănă se adună și atunci echipele le faci împreună cu oameni care sunt în aceeași direcție și aceeași gândire ca tine. Și am observat, și asta este un minus pe care noi, cei care facem medicina, îl avem, de regulă nu prea avem prieteni din alte sfere, din alte zone, pentru că noi ne-am învățat să vorbim atât de medical încât foarte puțin ne înțeleg. Dar când noi doctorii suntem împreună și deja de când devii student la medicină înveți acest limbaj, ai senzația că este mult mai simplu să vorbești acea limbă care este, mă rog, nu o limbă străină, dar poate deveni dacă nu realizezi că tu de fapt te obișnuiești să folosești un alt limbaj și care te îndepărtează de cel care este în fața ta de pacient. Cred că diferența o să o faceți voi, generația care urmează, pentru că aveți un algoritm de a aborda lucrurile diferit, pentru că pentru voi echipa contează, sau asta văd eu la studenții mei, este o schimbare de viziune și de percepție pe care școala românească medicală trebuie să o facă și să fie în pas cu voi. Altfel, o să avem studenți dezamăgiți, o să avem studenți care vor dori mai mult și vor dori altfel să fie lucrurile. În străinătate, lucrurile se întâmplă altfel, nu neapărat ca nivel de cunoștințe, ci ca nivel de abordare a metodei de studiu. Ori eu cred că și medicina românească poate să facă pașii ăștia și suntem oarecum obligați să-i facem. Credeți că mai e mult până atunci? Sau schimbările se produc pe anumite zone, dar mai sunt pași de făcut. Eu cred că ca să redefinesc altfel, a fost o schimbare de strategie. Vorbeam puțin mai devreme cu doamna Tova despre partea bună a pandemiei, adică respectăm reguli, suntem mai atenți la igienă, la cum avem grijă de lumea din jurul nostru. Cred că acest lucru s-a întâmplat și în educație. Abordarea în online a schimbat percepția despre învățământ. Ei, acum trebuie să facem următorul pas, să ne ducem către inteligența artificială și să vedem cum ne ajută, în ce fel putem să o integrăm în medicină. Sunt sigur pași pe care poate nici nu-i avem în vedere acum, dar ideea ta cu ideea ei, cu nevoia mea, s-ar putea să ducă la o abordare cu totul nouă, pe care doar trebuie să avem curajul să o împărtășim, să facem pașii respectivi. Sigur costă, e nevoie de finanțare pentru asta, dar cred că e important în primul rând să ne dorim, să avem idei, să ne punem la aceeași masă și apoi găsim și finanțare. Și ați vorbit de faptul că pandemia, chiar dacă a fost un moment foarte dificil pentru toți medicii, cumva a avut o latură mai bună. Mi se pare că, nu știu, a creat o echipă în cadrul medical, între medici sau între zonele medicale, nu știu, să zicem alergologii cu pneumologii. Am colaborat foarte bine cu infecționiștii și pot să spun că da, dacă ne referim la cei care am colaborat în pandemie, da, sunt specialități care s-au apropiat terapia intensivă, nu peste tot, nu poate la nivelul la care ne dorim și din păcate au rămas încă câteva lucruri care nu sunt acoperite și care sunt încă în defavoarea pacientului. Adică, dacă vrei să te duci la doctor, de exemplu,
Venind, înainte să ajung la voi, când am plecat de la spital, era o doamnă care primise un număr de telefon la camera de gardă de la colegul meu, văzuse în camera de gardă, i-a recomandat să facă un CT, făcuse CT-ul și trebuia să vină pentru evaluare. Ei, doamna avea numărul de telefon unde să sune, dar ea a venit personal ca să îl caute pe doctor să-i spună când să vină. Ori, noi trebuie să nu uităm că trăim într-o societate în care există o diferență între generații. Această diferență între generații nu poate fi oricum acoperită și atunci cei care sunt la medie de vârstă, adică eu mă consider în zona de medie de vârstă, trebuie cumva să facă legătura între voi, generația care urmează după noi și generația care este înaintea noastră. Și să ne dăm așa mâna împreună și să învățăm pe cei care abia știu să folosească telefonul, ca să nu mai vorbesc de programarea online, că se poate și altfel, că nu trebuie să stea în tramvai, să facă o oră dus, o oră întors până acasă și că, sigur, poate nu găsești linia deschisă, dar, sigur, există și varianta de programare online de pe site, că dacă tu nu poți, sigur, ai un nepot care poate acest lucru și să învățăm pe oameni să ajungă în zona asta și să avem răbdare cu ei. Este un proces de educație care se întâmplă, dar care nu se poate face fără ajutorul vostru, iar voi sunteți esențiali în această direcție, pentru că nici nu vă dați seama ce mari schimbări puteți aduce. Și unde? Acolo, acasă. În familia în care trăiți, lângă vecinii cu care interacționați, oameni care, probabil este și rușine să vă spună că ei nu știu să deschidă calculatorul sau nu știu să acceseze adresa de mail. Există acest tip de analfabetism încă în societatea românească, din păcate, și ei așteaptă să fie educați. Sunt generațiile care au trăit mai mult timp în perioada comunistă și care așteaptă tot timpul să li se arate drumul, să li se spună cum să facă. Ori generația voastră, nu e așa? Generația voastră caută soluții, își pun întrebări. Și am venit astăzi tocmai ca să-mi puneți voi întrebări. Da, ați vorbit despre situațiile complicate din spitale și despre diferența de generații, mă rog, nu numai, și despre problemele pe care le întâmpinați de zi cu zi și vreau să vă întreb cum reușiți să păstrați acest echilibru între emoție și rațiune în momentele dificile. Păi încep de dimineață să fac sport. Este modul în care eu consider că mă relaxez foarte bine și reușesc să-mi echilibrez prin și cu ajutorul respirației, la care sunt foarte atentă dimineața, să-mi echilibrez funcționarea întregului organism. Există studii deja făcute care aduc în prim plan faptul că atunci când faci sport și ești și conștient la respirația pe care ai și la mișcările pe care le faci, adică nu le faci doar așa și mintea o ia pe unde vrea ea, că toți avem această provocare, reușești foarte bine să-ți aduci frecvența respiratorie, frecvența cardiacă și sinteza de endorfine cerebrale de care toți avem nevoie pentru că ne dorim să fim fericiți, să ne aducem într-o zonă de sau într-un echilibru care este necesar ca să ai un booster pentru toată ziua. Ori, așa fac. Fac sport. Când sunt foarte supărată, nu mai fac nimic, mă pun și iau o carte bună și citesc și îmi dau seama că lumea asta este foarte frumoasă și sunt multe lucruri dincolo de situația aceea particulară cu care te confrunți. Încerc să înțeleg dincolo de cuvinte de ce oamenii respectiv au avut o anumită reacție, pentru că marea parte din noi reacționăm pentru că avem emoții. Emoția poate să ne facă să fim răi, emoția ne poate aduce la lumină reacții pe care cu siguranță a doua zi le regretăm dacă sunt agresive față de colegii noștri și ne fac după aceea, ne aduc atâta rău în viață încât ne este greu să mergem să ne cerem iertare. Ori, dacă vorbim de emoții negative, după pandemie am scris o carte despre comunicarea medic-pacient în care mi-am propus, văzând modalitatea în care am ajuns să vorbim unii cu alții și întrebându-mă ce se întâmplă în momentul în care suntem agresivi și răi,
Se pare că o mare parte din reacțiile noastre vin din frică. Și atunci când ne este frică, primul pas pe care îl facem este să respingem tot ceea ce este în jurul nostru. Unii se închid în ei și devin introvertiți și nu mai pot să reacționeze. Alții devin agresivi. Îi vedem pe cei agresivi că sunt mai mulți, deși nu sunt mai mulți, pentru că sunt mai zgomotoși. Și atunci ce avem de făcut este să încercăm noi să nu fim, pentru că nu putem să educăm pe alții, dar reacțiile noastre trebuie să le educăm. Tot în acea perioadă când am studiat acest aspect, această modalitate de reacție pe care noi avem ca oameni, am citit în studii că ne naștem cu de două ori mai multe emoții negative decât pozitive și că primii 7 ani de acasă sunt anii în care, practic, părinții noștri ne învață să transformăm emoțiile negative în emoții pozitive. De ce? Ce ne spun părinții noștri acasă? Nu-ți fie frică, hai să facem asta. Nu-i nimic. Nu-i nimic, trece. Și atunci ne liniștesc. Ne liniștesc și ne dau încredere în noi că putem. Nu contează că n-ai reușit să baci. La început ce ne dau? Cuburile acelea, dacă vă uitați la grădiniță, ce le dăm să pună culorile. Da? Și aceste etape, acest joc pe care îl făceau cu noi părinții noștri, nu fac altceva decât să ne aducă nouă încredere în noi. Și școala ulterior nu face altceva decât să-ți ofere încredere ție că tu poți să treci de la etapa următoare. Practic și școala și părinții nu fac altceva decât să crească încrederea ta în tine, în forțele proprii, ceea ce aduc ce în creierul tău, sinteza de endorfine, te bucuri când ai luat o notă bună. Dar nota este o validare a faptului că ești bun și îți crește stima ta de sine. Și în acel moment poți să oferi celor din jur. Asta cred eu că este cheia echilibrului pe care trebuie să întindem în viață. Am încredere în mine. Cum? Prin modul în care mă îmbrac, pentru că sunt îngrijit și sunt ordonat. Am încredere în mine pentru că sunt stăpână pe cunoștințele pe care le am și mi s-a și spus cum să rezolv problema la matematică. Da? Mi s-a și spus cum să fac analiza de text, că tot ne-am întâlnit cu doamna profesoară de matematică și cu doamna profesoară de română. Sau la informatică ni se spune cum să facem acel program, ni se învățăm limbajul ca să putem să-l aplicăm și să scriem un program simplu. Ori, aceste lucruri nu ne fac altceva decât să ne ajute să devenim stăpâni pe noi, iar în momentul în care avem suficiente cunoștințe acumulate, să putem să luăm acea informație și cu creierul nostru care îl prelucrăm toată viața, că toată viața o să învățați, nu doar ca medici. Și vă doresc succes dacă deveniți medici. Dar indiferent de profesie, toată în viața înveți. Iar și ajungi la un moment dat în care informația pe care ai acumulat-o în școală, cu modalitatea în care creierul tău învețe să prelucreze informația, să fii tu la rândul tău cel care poți să livrezi o informație. Livrarea informației, modul în care livrezi informația, practic ține de calitatea șlefuirii sau modul în care tu te-ai șlefuit în timpul școlii. Și aveți profesori foarte tineri, profesori care deja au reușit să șlefuiască informația și să vi-o ofere, astfel încât schimbul ăsta de experiențe să pare foarte natural, foarte firesc, dar de fapt să fie un proces de acumulare, o casă care se construiește. Și asta le spun studenților mei, că în primii 12 ani de școală generală sunt doar fondația unei case, că facultatea înseamnă ziduri, dar modul în care este aranjată casa, designul casei în interior, culoarea de exterior, înseamnă specializare, doctorat, masterat. Și fiecare obiect din casa respectivă înseamnă un pacient fericit pe care l-ai tratat. Sigur, se poate face comparația în orice alt domeniu, dar pentru mine... Da, e că niciodată n-am pus așa problema. Acum când o ziceți dumneavoastră, sună mult mai bine. Și ați atins un punct pe care vreau să vă întreb. Care considerați că ar fi cel mai mare defect în sistemul de sănătate al României? Adică, credeți că cumva există, nu știu, crăpături în zidurile casei? Sau? Nu. Eu nu cred. Dacă vorbim de case, vorbim de oameni.
omul, fiecare om își face casa lui, fiecare doctor lucrează la construcția lui. Nu știu dacă sunt crăpături în case, dar cred că dincolo de case, casele sunt regulă partea unui oraș care trebuie să fie funcțional, care are nevoie de un plan, pentru că nu poți să ai doar și blocuri și case și vile în același loc, că nu mai arată orașul bine. Nu poți să ai blocuri puse unul lângă altul, că trebuie să ai și șosele. Adică trebuie să fie un master plan de lucru. Și atunci când te pui la masă și organizezi un sistem din ăsta, trebuie să te gândești la funcționar, la modul în care el funcționează, astfel încât fiecare om să ajungă să pună într-o casă undeva pe harta asta o icoană sau un buchet de flori. Ori aici cred eu că trebuie lucrat. Însă sistemul de sănătate e un sistem foarte viu. Nu este ceva ce facem azi și va fi valabil când voi veți fi medici. Nici vorbă. Trebuie să fim conștienți că lucrurile se schimbă și că această schimbare este permanentă și adaptarea la schimbare însă trebuie să existe destul de ușor. Ce avem în acest moment, ce văd eu ca deficiență, este faptul că în acest moment sistemul de sănătate, schimbarea din sistemul de sănătate, modul în care se învârte adaptarea sistemului de sănătate la cerința actuală a populației, nu se realizează cu aceeași viteză. Sistemul de sănătate nu va reuși să mulțumească pe toată lumea. Întotdeauna va fi cineva nemulțumit. Însă trebuie să stabilim niște principii foarte clare pe care să le aprobăm și să le respectăm. Iar aici vine partea etică, pentru că... Codul de conduită. Codul de conduită, care trebuie să fie al nostru, al oamenilor. În care trebuie să avem grijă să nu ne rănim, dar să înțelegem că nu tot ceea ce există poate fi accesat și nu neapărat că nu am avea dreptul, ci poate nu avem nevoie. Trebuie să înțelegem că încrederea este esențială, pentru că dacă te duci în cabinetul unui medic și te duci doar ca să-ți faci o consultație, să o bifezi, fără să ai încredere în ce spune acel medic, te-ai dus degeaba, pentru că după aceea te mai duci încă la 4 medici și este acum un podcast și e de apreciat ce face și ce lansează în public, dar când vii și spui că ai fost la 60 de medici, să consulți 60 de medici pentru o problemă, te întrebi de ce există această problemă a sistemului. Cred că trebuie să ne obișnuim să lucrăm în echipe, pentru că acea persoană a fost la 60 de medici, dar dacă n-ar fi fost la 60, dacă ar fi fost la 4, dar acei 4 medici, la un moment dat, s-ar fi pus la aceeași masă și ar mai fi chemat încă 10 medici cu ei la masă și ar fi stat împreună să gândească lucrurile, s-ar putea ca soluția să vină mult mai repede către pacient, pentru că ai soluții când mai mulți oameni se pun împreună la aceeași masă. Și mi-ați dat exemplul vostru puțin mai devreme, când aveți un eveniment, că stați la o masă și discutați și vedeți cum să-l faceți. Cam așa este și cu diagnosticul unui pacient. Trebuie să, de multe ori, să stai la masă, nu ai poate tu cea mai bună idee, dar discutând cu un coleg, prezentând cazul cu voce tare, te auzi pe tine și poate colegul ăla nu știe neapărat răspunsul, dar îți dă o direcție care pe tine te ajută foarte mult. Și asta înseamnă colaborare și asta, de asta cred eu că avem nevoie. Cred că aici este problema sistemului. Casele astea nu au rețea de internet care să comunice foarte bine între ele. Și aici avem nevoie de echipă. Deci, practic, medicina în România mai este o profesie spre care să se orienteze tinerii pentru a aduce la o eficiență mai mare sistemul de sănătate și pentru a crea acele echipe de care ziceați. Eu cred că este o opțiune absolut validă și valabilă pentru tineri, pentru că schimbarea nu poate veni decât de la viziunea pe care voi aveți asupra modului în care trebuie să comunicăm între noi. Cu ce veniți voi? Cu două direcții importante pe care le aduceți ca și generație, sau așa văd eu.
nu spun că am dreptate, este doar percepția mea. Comunicarea, care este diferită, sunteți mai deschiși, puneți întrebări, vreți să cunoașteți, interacțiunea este foarte importantă și mai veniți cu o zonă, tehnologia. O înțelegeți, ați crescut cu ea, o înțelegeți, vedeți care este rolul ei, nu vi se mai pare foarte grav să stați 4 ore legați de un calculator. Oh, era o mare problemă în urmă cu 10 ani, stă copilul 4 ore pe calculator, ce problemă. Ei, după pandemie lucrurile s-au schimbat puțin, creierul vostru funcționează puțin diferit de creierul nostru, voi puteți să învățați o informație care este pe calculator, pentru noi este mult mai ușor să învățăm pe foaie, pentru că așa ne-am obișnuit, este doar un algoritm pe care l-am învățat, dar nu înseamnă că este greșit al vostru sau greșit al nostru. Dar asta este schimbarea pe care voi o să o aduceți. Cred că puteți să aduceți foarte multă plus valoare venind în sistemul de sănătate și cred că nu puteți face asta decât din interiorul sistemului. Să spuneți și să... Adică critica de pe margine nu este niciodată eficientă. Când te critică cineva, ce faci? Dai un pas în spate, faci capul, bine, poate că ai dreptate. Nu spun că n-ai dreptate, dar chiar nu-mi pică bine să spui asta. Cuvântul poate să distrugă. Însă atunci când pune mâna cu tine, cum făcea mama când era mică la școală, ca să ne facem lecțiile, stătea cu noi la masă să ne facem. Te nu ne critica, băi, n-ai făcut bine bastonașele, habar, n-ai să aduni unul cu unul. Nu, se punea cu noi la masă și ne punea, uite, încă un măr și încă un măr și câte mere sunt acum. Deci ne aborda astfel încât se punea și ea cu noi în aceeași parte, de aceeași parte a problemei, deși ea știa și să facă bastonașe și să adune și așa făcea și profesorul, însă se punea în aceeași parte cu tine ca să-ți arate că și tu poți. Și cred că și voi trebuie să vă puneți în aceeași parte a sistemului de sănătate ca să-l schimbați în interior cu viziunea și cu excelenta capacitate de adaptare la nou pe care voi o aveți ca generație. Deci încurajați tinerii să meargă la medicina în România. Da, absolut. Și eu cred că medicina în România poate fi făcută și încurajez tinerii să aducă plus valoare prin feedback-ul pe care trebuie să-l oferă profesorilor. Eu nu spun că toată lumea e perfectă, eu nu spun că lucrurile nu trebuie schimbate, însă și în medicina românească acum am început să cerem feedback-uri de la studenți. Și este foarte util, chiar dacă nu totdeauna îți place. Bine, nu știm nici să oferim feedback-uri în România. Da. De regulă criticăm doar, nu și spunem, ori feedback-ul în străinătate, când îi dai, spune, trebuie să-i spui, da, a fost foarte bine, ai făcut foarte bine, se înceapă cu încurajare și abia după aceea să-i spui, aș face niște schimbări aici, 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 pentru că important este nu să obții o rană în sufletul celui care ascultă, ci să găsești, să-l capacitezi, să dezvolte. Să-i dai acel suport de care vorbeam. Și puterea de a schimba. Da. Dumneavoastră ați avut parte de acest efort în timpul facultății sau au existat momente în care, nu știu, ați simțit că vreți să renunțați la medicină? La medicină nu, pentru că eu mi-am dorit să fiu medic de mică și mi se părea că asta e normal să fac. Nu mi-am dorit. Pentru mine, medicina a fost o veșnică întrebare de ce. De ce lipim? De ce respirăm, de ce ne cresc unghiile, de ce nu ne crește și pielea, ce se întâmplă cu mâncarea când ajunge în stomac. Tot timpul mi-am pus întrebarea de ce și de asta am făcut facultatea și am zis o să fiu mai deșteaptă și mi-am dat seama că am terminat facultatea că abia am învățat abecedarul. După ce am făcut specialitatea și primul an ca medic specialist a fost teribil de greu pentru că aveam responsabilitatea nu doar de a lua decizia unui tratament, dar de a comunica diagnosticului. Comunicarea a fost o latură mai puțin validă ca și materie în perioada în care eu am făcut facultatea și a fost foarte greu să comunic cu familiile care sigur se aștepta la un diagnostic trist, dar e neplăcut să-l dai. Nu e tot un acum spui unui om că are o boală, pentru că trebuie să-i spui ce speranțe sunt, care sunt soluțiile, dar să spui, ai cancer, scoatem tot și vedem noi după aceea. Pentru el nu este o soluție să-l mutilezi, e corpul lui, e... Apoi am făcut doctoratul,
sperând că o să aflu de ce și nici cu doctoratul nu am aflat toate răspunsurile și cred că încă nu avem toate răspunsurile la acel de ce pe care eu mi-l pun, de aceea învăț în fiecare zi și de aceea cred că răspunsul la de ce vine din zona de cercetare și asta îmi doresc să fac în Marius Nastase și asta fac, să dezvolt partea de cercetare. Nu vom avea răspunsurile probabil în viața asta mea, nu voi afla toate răspunsurile la DC-urile pe care le am, dar cred că numai implicându-ne și sunt tineri specialiști care vor să facă cercetare, mai trebuie să ne punem la masă acum cei din alte domenii, adică să aduc în echipă fizicieni, informaticieni, biologi, pentru că doctorii au limitări extrem de mari vis-a-vis de partea de cercetare. În biologie faci cercetare, în biofizică faci cercetare, în fizică faci multe cercetare și acum inginerie, bioinginerie, bioinformatică sunt domenii pe care trebuie să le aducem în aceeași echipă. Partea tristă în România încă e că nu avem finanțare suficientă și dacă vrei să aduci un bioinformatician încă nu este plătit. Știu că se lucrează la legislație. E un pas care trebuie să se facă, pentru că nu poți să faci cercetare fără bani, dar în primul rând nu poți să faci cercetare fără să plătești personalul. Dar lucrurile se vor schimba până când voi veți ajunge medici, cel puțin în direcția asta, și cred că vor fi multe deceuri care vor găsi răspuns. Ați spus că primul an de când ați fost medic specialist a fost foarte greu și voiam să vă întreb care este cel mai important sfat pe care l-ați da unui student? Să aibă încredere în el. Că poate. Ne lipsește încrederea multora și cel puțin generației mele o lungă perioadă de timp a lipsit încrederea în forțele proprii. Asta spun că voi aveți o generație și, și studenții mei au o altă abordare a problemelor pentru că au încredere în ei. Nu încă suficientă, cred că e nevoie de mai mult. Avea încredere în tine nu înseamnă că trebuie să fii arogant, că trebuie să fii obraznic, că trebuie să fii lipsit de etică. Avea încredere în tine înseamnă că ai suficientă înțelepciune să înțelegi că nu poți avea încredere în tine decât dacă ai un bagaj de cunoștințe suficient de bun, o conduită în care să nu rănești pe cel de lângă tine și o ținută prin care cel de lângă tine să te respecte, pentru că voi astăzi ați venit foarte frumoși îmbrăcați și doar pentru că eu vă văd frumoși îmbrăcați. Voi nu vă vedeți pe voi decât dacă ați avea oglindă, dar n-ați venit nici cu părul roșu sau verde, nu că n-ar fi în trend, poate să fie, dar e decență, e eleganță cum sunteți îmbrăcați, pentru că mie îmi face plăcere văzându-vă atât de ordonat să stau de vorbă cu voi. Nici eu n-am venit cu pene în cap, să zic. Da? Pentru că îmi doresc ca prin modul în care mă îmbrac să înțelegeți că vă respect pe voi. Wow, e frumos spus. Am văzut că, adică, spuneți niște lucruri foarte frumoase și mi se pare că de multe ori mesajele unor medici care spun niște lucruri foarte pertinente sunt mult mai greu accesibile publicului față de o multitudine de informații sau speculații pe un anumit subiect. Care credeți că e motivul în spatele acestei discrepanțe între redistribuirea unor mesaje probabil greșite? Lipsa de educație, care trebuie să fie și pentru presă. De exemplu, jurnaliștii din România, cei care fac acum jurnalist de sănătate, au învățat pentru că au vrut ei. Iar noi, cei din sănătate, trebuie să le oferim timp din timpul nostru pentru a educa. Pentru că trebuie să înțeleagă, de fapt, ce e cu infecțiile nozocomiale. Este oarecum firesc ca un pacient care s-a plimbat prin mai multe spitale să aibă o colonizare. Noi avem piele acoperită de microorganisme. Noi nu am putea trăi dacă n-am fi în simbioză cu anumite microorganisme care ne ajută să funcționăm normal. Adică bacteriile nu sunt dușmanii noștri. Sunt bacterii care fac parte din flora noastră și așa putem funcționa. Dar altfel apare un dezechilibru. De exemplu, dacă de pe pielea noastră sau din anumite regiuni ale corpului nostru dispar bacteriile, cresc ciupercile, locul nu rămâne niciodată gol. Totdeauna ceva. Dacă strângem recolta de pe câmp,
culegem porumbul în curând, mă rog, pleată grâu. Și lăsăm câmpul nearat. Anul viitor vor crește burieni. Deci întotdeauna apare ceva. Dacă lucrăm câmpul și avem grijă ce să crească acolo, va crește ce trebuie, ce vrem noi. Așa este și cu organismul. Dacă avem grijă de el, crește ce trebuie și rămâne ce trebuie acolo. Ori această informare, această educație, nu au cum să o facă. Școala de jurnalism nu oferă, este foarte vastă și atunci ei ar trebui să aibă o supra-specializare, exact cum medicii fac rezidenția, trebuie să aleagă și ei jurnaliști. Eu mă acces pe fotbal sau sport. Ok, cunosc regulile de sport, dar nu o să mă duc să fac medicină, că nu înțeleg ce înseamnă o pleurotomie. Și atunci, adică să tai pleura și să fac ceva în interiorul toracelui. E un limbaj medical, putem vorbi medical și putem vorbi foarte detaliat și foarte tehnic, ceea ce este foarte greu de înțeles pentru populație. Și noi, medicii, trebuie să învățăm să transformăm limbajul ăsta foarte tehnic într-o zonă umană. Medicina e o specialitate umanistă, dar a devenit foarte tehnică prin tehnologia care s-a dus într-o direcție și care te obligă să vorbești de steplere, să vorbești de bronhoscoape, să vorbești de endoscoape, să vorbești de monitoare, nu știu de care. Adică, inevitabil limbajul s-a schimbat. Inevitabil povesteau, când eram studentă, povesteau profesorii care erau atunci în vârstă, de modalitatea în care se punea diagnosticul de diabet zaharat la pacienții care erau încât erau medici de mult, adică nu exista încă medicină de laborator în care pentru a vedea că e urina dulce o gustau sau dacă veneau pacienții și aveau o picătură de urină pe pantofi care se usca, își dădea seama că sărurile din urină, dacă erau prea multe, lăsau urme dacă pacientul respectiv fusese la baie și nu era atent la ce face. Deci aveau tot felul de algoritm de diagnostic la care noi astăzi nici măcar nu ne mai gândim. Adică noi trimitem urina la laborator, ni se pare absolut normal să intre într-un aparat, să nu pui mâna pe produs și ai probat să o atingi cu o mănușă. Eram încă la liceul sanitar când diagnosticul de piurie, adică de puroi în urină, se punea în eprubetă și se agita eprubeta fără mască, fără nimic în laborator. Astăzi ar fi ceva strigător la cer să faci așa cu urina în laborator. Dar lucrurile s-au schimbat și par mulți ani. Sunt 30. Dar pentru evoluția medicinei, pașii ăștia sunt uriași, iar pentru o viață de om nu pot să spun că sunt foarte mulți. Sigur, pentru voi sunt mulți că sunteți încă foarte tineri. Ați vorbit despre acele infecții nozocomiale și vreau să vă întreb cum se pot rezolva aceste infecții, adică cum nu se pot. Le diminuăm? Prin control, prin controlul nostru, al modului în care ne spălăm pe mâini. Să înțelegem, a mai fost o greșeală în pandemie și acum încercăm să facem pași. Organizația Mondială a Sănătății ne-am spălat în pandemie până am rămas fără piele pe mâini. Și pielea are un rol protector foarte important. Și atunci trebuie să ne spălăm pe mâini, dar nu tot timpul. Iar când schimbăm, cum în spital lucrezi cu un pacient, după aceea duci la altul, trebuie să te dezinfectezi tot timpul pe mâini. Dezinfecția este esențială. Te speli pe mâini în momentul în care, de exemplu, ieși din saloane și te duci și vrei să scrii la foile de observație, ca să dau exemplu tot din practica medicală. Dar, sau pleci acasă, sau vii la spital după ce ai... Dar nu te speli pe mâini când treci de la un pacient la altul, pentru că îți distrugi biofilmul. Mâinile tale devin răni și sunt poarta de intrare pentru infecții, ori trebuie să protejăm personalul. Nu putem scăpa de infecțiile nosocomiale. Ele sunt practic reale, sunt germeni care trăiesc ca și noi în lumea asta, s-au adaptat la antibiotice, au devenit foarte puternice și nu ne fac rău nouă dacă suntem sănătoși, pentru că noi trăim în spital cu acinetobacter, dar dacă suntem sănătoși nu ne îmbolnăvim, însă celor care sunt foarte sensibili le produc boală. Și atunci, practic, trebuie să avem o viață în echilibru, responsabilă și
Un prieten foarte bun a spus un cuvânt care mie mi-a plăcut foarte mult. Disciplină. Disciplina în viața personală este cheia care te poate duce către succes. Disciplină în tot. În modul în care mănânci, în modul în care te îmbraci, în modul în care faci sport, în modul în care realizezi și te analizezi dacă reacțiile tale au fost bune, în modul în care oferi, pentru că tot ceea ce acumulați voi astăzi, într-o perioadă scurtă din viața voastră, o să vedeți când mai trec câțiva ani cât de scurtă e de fapt perioada asta, este doar un bagaj de cunoștințe pe care îl acumulați ca să puteți dărui la rândul vostru mai departe. Ați reîntors la pandemie și vreau să vă întreb încă ceva legat de pandemie. Acum câteva luni, o companie producătoare de vaccinuri împotriva COVID-19 și-a retras vaccinul de pe piață. Care credeți că este explicația împotriva acestei retrageri neprevăzute? Companiile de medicamente sunt firme care vor profit. O firmă de medicamente care nu realizează profit își închide porțile, au oameni de plătit. Prin urmare, trebuie să gândiți producția de medicamente ca un business. Când există profit, facem ce se cere. Când nu există profit, nu mai facem. În acest moment, pandemia a trecut, nevoia de vaccin a scăzut, recomandarea de vaccinare nu mai există decât pentru anumite categorii și, practic, vaccinul COVID se recomandă categoriilor de populație care au și recomandarea de vaccin antigripal. Ori nu poate să fie o producție exagerată. Deci nu trebuie să interpretăm în altă cheie decât cea de decât în termeni economici modalitatea de producție a unui anumit medicament. De exemplu, acum e pe piață, se discută că s-a retras Ozempicul de pe piața românească, injectabil. Un medicament utilizat nu doar pentru diabet, ci și pentru slăbit. Și obezitatea e o boală și o boală care trebuie tratată. Dar costurile sunt mari, pentru că 10 ani, așa este legislația, o firmă care produce un medicament poate să-și țină patentul de substanță activă și să nu-l dea alte firme. După 10 ani pot să dea doar patentul, excipienții care se adaugă pot să fie diferiți de la o firmă la alta. Dar 10 ani are posibilitatea să scoate investițiile din cercetare. Cercetarea e foarte scumpă, are niște etape. O firmă trebuie să scoată investiția pe care o aduce în cercetare, oameni, durata în care se produce un medicament, studiile care se fac, analizele de laborator sunt costuri foarte mari și atunci ele nu sunt făcute de regulă de un stat, sunt făcute de privați. Oameni care au acțiuni, care au firme diferite și care investesc inclusiv într-o echipă de cercetare. Așa se fac banii în străinătate. Ați vorbit mai devreme despre inteligența artificială integrată în medicină și cum credeți că va schimba tehnologia medicina? O să schimbe, nu pot să spun că știu cum. Și credeți că inteligența artificială va fi un înlocuitor al asistentului sau mai degrabă un ajutor pentru doctor? Trebuie să fie un ajutor. Nu are cum să fie un înlocuitor. Și ce nu va înlocui? Partea de umanitate și de interacțiune. Pentru că oricâte răspunsuri ai primi de la un robot, de la un calculator, atunci când asistenta te ia de mână și tu ești bolnav, atunci când te șterge, atunci când pune medicul mâna pe tine și te mângâie și spune hai, lasă, o să vedem cum o să facem, nu ești singur, sunt cu tine. Faptul că îți spune cineva că e cu tine și e de mână cu tine în boala ta este ceva ce tehnologia nu poate să acopere. Și eu cred că aici este direcția pe care noi ca și cadre didactice trebuie să o avem pentru viitorii noștri sau pentru viitorii medici, să aibă acces la tehnologie și la informație, dar să nu uite că medicina este o știință umanistă și că pe lângă medicină trebuie să fim foarte buni psihologi. Am avut astăzi în cabinet un pacient foarte tânăr, pe care îl cunosc pentru că părinții lui au fost pacienții mei
și care a venit la mine, deși are o altă patologie, doar ca să se sfătuiască cu mine, pentru că a primit zilele trecute un diagnostic foarte dur. Și nu-i vine să creadă că la vârsta lui a primit un asemenea diagnostic. Nu poate să accepte că s-ar putea să moară mai repede decât părinții lui. Ori această traumă emoțională este foarte greu de dus. Și atunci, ca medic, trebuie să fii dispus să lași timp de la tine, să-l asculți pe omul ăla. Pentru că nu doar că se schimbă toată viața, nici măcar nu contează pentru mulți că se schimbă viața. Este foarte important să-l faci să înțeleagă că viața aia, cât are, câți ani mai sunt, e important să fie trăită. Și dacă ați putea da, timpul înapoi, ați schimba ceva la, nu știu, modul dumneavoastră de abordare unei anumite situații? Poate mi-aș fi dorit să fiu mai curajoasă mai devreme. N-am avut suficientă încredere în mine când am terminat facultatea, de exemplu. Știam că trebuie să fac niște lucruri, dar poate că aș fi avut mai multă încredere în mine și mi-aș fi dorit să schimb lucrurile mai devreme. Aș fi putut să schimb lucrurile mai devreme. N-am avut suficientă încredere, era un sistem destul de închistat și schimbarea se produce greu. Dar se produce și eu sunt foarte mândră de colegii mei din Marius Nasta, care au înțeles tot. Astăzi am avut o discuție cu o colegă foarte simpatică care mi-a spus că nu întotdeauna a înțeles ce vreau să fac, nu întotdeauna a fost de acord cu ce vreau să fac, dar când se uită în spate și vede cum s-au dus lucrurile și ea face parte din echipă, ea acum e mulțumită că s-a schimbat și s-a schimbat în bine și nici nu-ți trebuie altceva decât să vezi că oamenii văd că există o direcție, există un sens, ai un drum, te duci undeva, nu există, venim și azi la spital, vedem trei pacienți, plecăm acasă, ne plângem că nu avem, nu, hai să vedem ce putem face, ce proiecte abordăm, cum mergem mai departe. Apropo de întrebarea anterioară, să schimbăm puțin registru, și știu că ați fost la gimnaziu și ați vorbit despre suferința pe care o provoacă fumatul, și voiam să vă întreb ce ați sfătuit pe adolescenți să facă în privința fumatului, cum se pot apăra ei în fața tentațiilor și știind că poate apărea adicția și după aia îmbolnăvire. Eu cred că sunteți suficient de maturi să înțelegeți și știți, colegii voștri știau că fumatul e un drog, știau că fumatul produce adicție, știau ce boli produce fumatul. Și aveau 12 ani, cei la care am fost 13, cred, nu erau mai mari. Adică foarte devreme. Și sunt convinsă că au aceste informații deja la 10 ani, dacă stai de vorbă cu ei știu. Ori, vorbim cu niște copii deștepți, eu nu m-am dus acolo neapărat ca să educ pe ei. Eu m-am dus să văd ce știu ei, pentru că nu mi-aș dori să trăim într-o lume paralelă. Proiectul nostru s-a încheiat în relație cu Ministerul Educației. A fost pentru un an semnat protocolul, dar vreau să-i trimit o scrisoare doamnei ministru, să-i spun impresiile mele despre acest proiect și am vorbit cu Organizația Mondială a Sănătății să trecem la etapa a doua, adică să mai mergem în școli, pentru că vin generațiile următoare. Și mi-aș propune să merg la clasa 5-a și la 4-a acum, pentru că la clasa a 7-a, a 8-a este mult prea târziu să te duci, ei deja fumează. Ori este mult prea târziu să te duci să le spui ceva. Și atunci scopul nostru de informare nu mai se poate face la vârsta asta. Adică a fost o experiență extrem de plăcută și nu vorbesc doar de școala voastră, vorbesc de școlile unde am fost, unde mi-am dat seama că avem o generație de copii inteligenți, indiferent de școală, de copii care vor să comunice, care își pun întrebări pertinente, care sunt de acord să se adapteze unei schimbări, care sunt extrem de influențați de casa în care trăiesc, de părinții, de bunicii pe care îi văd că fac anumite lucruri, care foarte puțini au percepția că fumatul îi face mare, foarte puțin, și vine doar dintr-un mediu social, cultural în care trăiesc, de regulă acele categorii, acele grupuri, dar eu cred că ei au capacitatea și fiecare din voi aveți capacitatea de a discerne deja mult mai repede decât spune legislația ce e bine și ce e rău pentru voi. Și dacă unii dintre voi
au făcut acest pas, l-au făcut doar din a demonstra că și ei pot. Și din păcate, demonstrația că și eu pot vine în această situație ca o demonstrație împotriva propriei sănătăți. Și asta nu e bine. Aici cred că trebuie doar să lucrăm, să înțeleagă că nu demonstrează nimănui nimic, că părinții au viața lor, că bunicii au viața lor, că prietenii au viața lor și că fiecare alegere pe care o faci pentru tine și poate să te influențeze în sens pozitiv sau negativ. Deci pe partea de comunicare. Psihologie, comunicare și la mai ales la clasele a 6-a, 7-a unde există riscul, iar dincolo la clasa a 5-a, a 4-a, da, aici deja trebuie să te duci și cu informare, să le dai și informații. Și de țigările electronice și de vaping, adică sunt mai nocive decât țigările normale? Sau? Nu trebuie să le comparăm. Sunt nocive și au produs și efecte acute, dar sunt tehnologie, iar sunt extrem de apetisante pentru vârsta voastră, pentru că aduc culoare, aduc tehnologie, aduc ceea ce gust. Face parte din, da. Da, din ceea ce voi cunoașteți foarte schimbare. Bine. Și face parte din schimbare și plus că aduce o schimbare de generație, sunteți update. Păi, oricum el fumează doar clasice, eu sunt cu... Plus că a fost o legislație și este o legislație încă permisivă în România cu ele. Deci aici e problema. Trebuie ca politicul să-și asume schimbarea pentru ca voi să puteți să aveți acces la o informare corectă. Și că tot suntem pe zona de comunicare. Ultima întrebare, vreau să vă întreb ce v-a determinat să publicați această carte dumneavoastră de care ne-ați spus? Pentru că e o diferență, este o prăpastie. Nu-mi place foarte mult cuvântul, de asta încercam să găsesc un alt cuvânt. Nu reușim să comunicăm cu pacienții noștri toți la fel de bine și oamenii simt nevoia să stăm de vorbă cu ei. Și atunci e nevoie să repetăm cumva ce avem de făcut atunci când suntem în fața unui pacient. Mi-a răspuns o doamnă pe Facebook la un podcast pe care l-am făcut că dincolo de asta, medicii trebuie să aibă încredere în ei. Sigur, când te duci la un podcast, vorbești, răspunzi la întrebări, poți să spui doar o parte din răspuns sau o parte din ceea ce a trebuit să facă un medic ca să aibă încredere în el. E un complex de factori. Comunicarea însă este esențială pentru că noi aici comunicăm. Eu am venit să vă răspund la întrebări și voi îmi puneți întrebări nu pentru că n-ați avea ce face în timpul ăsta, pentru că și voi aveți ce face, cu siguranță și eu am ce să fac, dar dacă avem acest schimb de idei, eu văd cum gândiți voi prin întrebările pe care mi le puneți, voi vă dați seama cum gândesc eu și practic se face un schimb de experiență între generații, ceea ce este de apreciat, pentru că sunt foarte puține școli care au acest tip de abordare. Ori modul în care voi puteți să analizați la un moment dat lucrurile diferă și mai e ceva. Și face parte și din răspuns. Cuvântul lucrează în timp. Informația din carte poate să fie citită azi, poate să fie contestată de foarte mulți, pentru că unii au părerea lor, dar este o informație, este un punct de vedere al meu despre situația respectivă, care la un moment dat în timp poate să aducă să schimbe percepția pe care o are persoana respectivă și acest lucru se va întâmpla fără ca persoana respectivă să-și dea seama. Și o să vă dau exemplu și o să-l vedeți în viața voastră. Acum nu vă dați seama de el, dar în timp o să vedeți că o să ajungeți la un moment dat să spuneți, avea mama mea dreptate când spunea. Și acum... Am început să spun deja. Ați început să spuneți. Da. Mama avea dreptate. Este cuvântul mamei care lucrează, pe care îl rețineți, chiar dacă aparent nu l-ați reținut, vă împotriviți că este normal ca identitatea ta și după aceea ajungi la cuvântul mamei. Nu neapărat, nu totdeauna ajungi la cuvântul mamei, cuvântul profesorului, cuvântul pe care l-am auzit undeva, ajungi să dai dreptate pentru că cuvântul lucrează în timp și asta este forța cuvântului. Și școala are forță prin cuvintele pe care vi le oferă și podcastul nostru are
forță pentru că am oferit cuvinte. Și că tot vorbeam despre cartea dumneavoastră, la noi la podcast, la podcastul Ce mai zici, avem o tradiție și anume avem rugămintea de la fiecare invitat să ne lase un mesaj în cartea, în cartea de onoare. Aici. Orice puteți să scrieți. Mulțumesc. Mulțumim că ați fost alături de noi și sperăm să ne revedem în facultate, poate, sau poate chiar în spital. De ce? Cu drag, vă aștept.